Acolo și cărțile se vor deschide, încotro vei privi atunci, omule, sau cine îți va ajuta ție acolo atunci, fără numai de-ai făcut vreun bine, când ai fost viu și de-ai făcut bine săracilor cântând, Aliluia! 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 Bine, limba atunci arde cumplit și când legea uscat se aprinde, atunci frumusețea ochilor se stinge și toată podoba obrazului se schimbă, iar frumusețea glasului se destramă, de acum încetează, se mai zice, Aliluia! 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 Liniștiți-vă acum, liniștiți-vă pentru cel mort, liniștiți-vă încetând.